Okay, hello, it's the Martian, Space Jam Jordans. I want this shit forever. Wake up and smell the garden, fresher than the harvest. Unde ești? Mamă, mâncați curai cât de bine arată. Unde ești, mă? Sunt la plajă. Începuși? Da, ce pui? Cu sultanul la plajă. Mamă, ce bine arată! Deci nu mai mă opresc de minunat. Hai, să te găsești și eu pe unde ne ești. Sunt la plajă. Prin ce loc? Pe la... aia, pe la... cum se numește? De unde? Mamă, mă busi. Parcarea aia? Te văd, te văd, te văd. Hai, Viru. Mamă, mâncai-aș gura de mașine. Bine, o cam busi și rau fum negru, dar nu contează. Îmi place doar că e tare. Deci, eu până opresc calculatorul ăsta nu vreau să distrug mașina. Sau nu vă gândiți că e a mea. Deci chiar nu e a mea. E găsită pe stradă. E prea tare, frate, mâncai-aș gura. Eu te pește aici și parcar mașina. Ce faci, Adi? Ce? Uite, aici, la casa asta vreau să-mi dai o rent. Stai că-mi dau și eu. Slash rent roman. Da, de ești. Slash rent roman. Deci aici încheiem și acest, sper că v-a plăcut cum a plimbat eu mașina asta. Bă, frate, deci eu ador mâncai-aș gura ei, arată prea bine! Și da, ne vedem la data viitoare.